Un nou atac armat la o școală din Turcia, elevii au sărit pe geamuri ca să se salveze după ce un coleg a început să tragă cu pistolul. Atacatorul a intrat în 2 săli de clasă, 4 persoane au murit, alte 20 au fost rănite, iar în urmă cu doar 2 zile, un fost elev a deschis focul într-un liceu din sud-estul Turciei. A rănit cel puțin 16 persoane înainte de a se sinucide. Vă avertizez că urmează imagini care vă pot afecta emoțional. Allah'ım yarabbim. Allah. Ay çocuklar camdan atıyor.